La contactul dintre câmpia Ierului și câmpia Buduslăului, în bioregiunea panonică, între orașele Săcuieni și Marghita, se află una dintre cele mai importante arii naturale protejate din județul Bihor, situl Natura 2000 Săcuieni. Înființat în anul 2007, situl a fost declarat pentru conservarea două tipuri de habitate de păduri ripariene, precum și a unor specii de interes comunitar, buhaiul de baltă cu burtă roșie, țestoasa europeană și dedițelul unguresc. Aria protejată se întinde pe o suprafață de 741 de hectare și cuprinde un mozaic de ecosisteme: păduri de foioase, pajiști, tufărișuri, mlaștini, turbării, ape curgătoare, bălți, terenuri arabile cultivate. Zonele umede larg răspândite favorizează viața amfibienilor, reprezentate prin 6 specii. Broasca mare de lac este cea mai abundentă. Două din speciile terestre, broasca roșie de pădure și broasca râioasă brună, stau ascunse pe sub tufele de buruieni din pădure, în desișul subarboretului sau sub frunzarul uscat. Pot fi zărite în prima parte a zilei și către seară, atunci când își caută hrana formată în special din insecte, viermi, păianjeni sau diverse miriapode. Corul crepuscular nocturn al brotăceilor masculi se face auzit chiar de la 2-3 km departare de bălțile în care femelele depun ouăle în mici grămezi lipite de vegetația acvatică. Buhaiul de baltă cu burtă roșie preferă apele curate din lungile păraielor Pucioasa și Sân Nicolau. El este activ pe toată durata zilei, vânând animale mici acvatice sau terestre. În apele lin curgătoare nepoluate, pline cu vegetație palustre ale acestor pâraie, trăiește și țestoasa europeană, singura specie de țestoasă acvatică din România. Acestea sunt speciile emblematice ale ariei protejate. Principalul prădător al speciilor de amfibieni este șarpele de casă, prezent în număr mare în zonele umede ale ariei protejate. Arborii bătrâni, scorburoși, cu mult lemn mort, adăpostesc cea mai mare insectă de la noi, rădașca. Masculii pot ajunge la dimensiuni de 8-9 cm, din care aproape jumătate reprezintă puternicele mandibule de culoare brun-castanie, cu aspectul unor coarne de cerb. În doar 3 luni de activitate, adulții reușesc să parcurgă distanțe apreciabile, de până la 70 de metri. Atât rădașca, cât și croitorul mare al stejarului, o altă specie identificată aici, au statut de specii amenințate, din cauza reducerii drastice a habitatului lor. În perioada în care covorul verde de la baza stejarilor se umple de leurdă și capătă miros de usturoi, zecile de cuiburi din vârful copacilor prind viață. Este vremea cuibăritului stârcilor cenușii, după ce au revenit din cartierele de iernare, unde pleacă în anotimpul geros. Aici se află cea mai mare colonie cuibăritoare de stârci cenușii din bazinul Ierului, cu peste 100 de cuiburi active. Perechile rezistă un singur sezon, când depun 4-5 ouă. Nu puține sunt cazurile când ponta este distrusă și se văd nevoite să depună și al doilea rând de ouă. Coloniile de stârci sunt foarte gălăgioase pentru că între păsări se iscă un permanent conflict. La câteva minute de mers pe jos de pădurea seculară de stejari, care adăpostește colonia de stârci, se află o altă rezervație, lacul Cicoș.
Așezat într-o covată adâncită în albia mlăștinoasă a unui afluent al râului Barcău, acesta se întinde pe o lungime de circa jumătate de kilometru și adăpostește un complex băltos, mlăștinos, cu un ochi de apă a cărei adâncime depășește 3 metri și jumătate. Aici s-a format un plaur compact pe o suprafață de circa 2 hectare și jumătate, fiind ultima formațiune complexă de acest gen păstrată și azi în Câmpia de Vest. Țesătura vegetală plutitoare, străpunsă de exemplare masive de arin și ochiuri de apă înșelătoare, se mișcă sub fiecare pas, făcând extrem de riscantă orice tentativă de traversare. Apa nămoloasă este îmbogățită cu depunerile seculare de materiale organice. Substratul este acid, mai ales în zonele în care se acumulează turba formată de mușchi. Biologul Carol Coracioni, cel care a descris prima dată flora și vegetația lacului Cicoș în anul 1980, a identificat în vechea albie înmlăștinită numeroase elemente floristice boreale, circumpolare, relicte, specii rare vulnerabile înscrise pe listele roșii. Prezența acestor specii de plante, care au coborât într-o perioadă cu climă mai aspră, la o altitudine atât de mică, reprezintă o dovadă a schimbărilor climatice din perioada glaciațiunilor. Situl de importanță comunitară Săcuieni contribuie semnificativ la menținerea și restaurarea, la o stare de conservare favorabilă a habitatelor naturale și a speciilor de interes comunitar și național, contribuind la menținerea diversității biologice în regiunea panonică. Conservarea biodiversității în situl Natura 2000 ROSCI 0220 Săcuieni și Area Naturală Protejată 2184 Lacul Cicoș, cod SMIS 119008. Proiect cofinanțat din Fondul European de Dezvoltare Regională prin Programul Operațional Infrastructură Mare 2014-2020. Conținutul acestui material nu reprezintă în mod obligatoriu poziția oficială a Uniunii Europene sau a Guvernului României.